mulți adolescenți astăzi se întreabă unde vor merge mai departe. Adolescenții, după mine, sunt mai capabili să vadă adevărul, realitatea. Trebuie să știi unde ești cel mai bun și ce poți tu face cel mai bine. Moda aceasta sau direcția aceasta de a merge cu toții după val, de fapt, ne joacă festa multora. Pentru unii profesori de-ai mei a fost o dezamăgire să afle că eu nu merg la medicină. De când începe pregătirea de viitoarea profesie? Astăzi copiii sunt diferiți de cum eram noi. Astăzi copiii sunt diferiți decât erau cei de 10 ani în urmă. Și peste hotare. Sunt universități și universități. Să ținem cont de părerea copiilor. Educheia, un podcast pentru părinți și cadrele didactice. Vă salut la un nou episod Educheia 10+, o platformă dedicată educației, unde alături de experți căutăm instrumente ce pot fi aplicate atât acasă cât și la clasă. Sunt Elena Borotneac și astăzi vă invit să discutăm despre un subiect care ne vizează pe toți. Unde mergem după școală? Invitata mea de astăzi este cea care a trecut prin toate treptele de școlarizare, a văzut ce trăiește un tânăr de liceu, a văzut ce simte un student și cum este primit de o universitate acel tânăr care poate nu s-a regăsit acolo sau cel care își găsește vocația. Cum ne regăsim vocația? Cum ne găsim anume profesia și universitatea potrivită? La aceste întrebări vom afla răspunsul de la doctor conferențiar universitar, secretar de stat la Ministerul Educației și Cercetării, Adriana Cazacu. Bună ziua, doamna Cazacu! Bună ziua! Ați știut din start că vă doriți să fiți profesoară încă de pe băncile școlii? Din clasa 7-a. În general, opinia mea este că adolescenții au o înțelegere foarte profundă asupra realității. Văd lucrurile mai corect, mai obiectiv, mai veridic, pentru că noi maturi ulterior, în virtutea diferitor convenții, în virtutea diferitor relații în care se tot complică pe parcursul vieții, ne pierdem ținta, ne pierdem scopul sau ne distrage în toate acestea pe care le-am enunțat de la drumul nostru. Pe când, iată, adolescenții, după mine, sunt mai capabili să vadă adevărul, realitatea. Și, într-un fel, cred că asta a fost un mare noroc de-al meu, pentru că mi-am evaluat corect potențialul. După mine, pentru tineri, în alegerea profesiei este foarte, foarte importantă evaluarea potențialului. Trebuie să știi unde ești cel mai bun și ce poți tu face cel mai bine. Pentru că cât de mult nu mi-aș fi dorit eu să fiu, spre exemplu, interpretă de muzică ușoară, nu pot face acest lucru pentru că nu am capacitățile, aptitudinile necesare. Nu am auz muzical, nu am voce necesară. Respectiv, eu m-am gândit unde eu sunt cea mai bună și ce îmi place mie să fac cel mai mult. Ori mie cel mai mult îmi plăcea să citesc. Îmi plăcea foarte mult să comunic cu oamenii și îmi place până în prezent. Tot ce știu eu îmi place să împărtășesc celorlalți. Respectiv, aceste particularități, dar și aceste plăceri ale mele, ca să zic așa, m-au condus spre filologie. În afară de aceasta, consider că foarte important sunt pentru tineri modelele. Pentru că eu am urmat acest traseu, deoarece profesoara mea de limbă și literatură moldovenească pe atunci mi-a cultivat, ca să zic, această pasiune. În primul rând, mi-a fost dumneiei, după absolvirea Facultății de Filologie Universității de Stat din Moldova, s-a angajat în școala în care eram eu elevă în clasele primare și mi-a fost educatoare, adică la program prelungit. Și ea ne-a cultivat pasiunea pentru lectură. Ulterior, deja în clasele de gimnaziu sau în clasele mari, mi-a fost profesoară de română. A fost bine, acum nu mai profesează, dar a fost o profesoară deosebită, avea cerințe foarte mari, avea rigori înalte, dar în același timp ne învăța să gândim critic, să polemizăm. Nu știu, mi-am dorit să devin ca și dumneiei.
Uneori era foarte complicat, era foarte greu, când ziceam că e foarte dificil, pentru că vă zic că, și în special față de mine, avea cerințe foarte mari, dar îmi doream să devin profesor de limbă română și nici nu atât profesor de limbă română, cât filolog, precum era dumneaei, din clasa 7-a. Tot dumneaei a putut și să-mi cultive această dragoste, pentru că participam împreună cu dumneaei în toate concursurile școlare, raionale, zonale, de expresivitate, declamarea textului pe de rost, de cerc dramatic, adică tot ce presupunea, iată, literatură, limbă, creativitate, dumneaei mi-a cultivat, a descoperit aceste calități în mine și mi le-a dezvoltat, ca să zic eu așa, frumos. Aș spune că ulterior la facultate aveam impresia că am pierdut din unele abilități, pentru că la facultate deja este un studiu mai teoretizat, a fost un pic altceva. Îmi încredința uneori chiar să corectez dictările colegilor mei. Și iarăși vedeam ca o activitate foarte responsabilă. Iată, a recurs la aceste stratageme ca să mă apropie de această profesie. Dar nu doream să fiu profesor de liceu, ca să zic așa. Și atunci am găsit o soluție. Iată, dacă mie îmi place literatura, dacă eu sunt foarte bună în acest domeniu, înseamnă că eu trebuie să merg la filologie neapărat. Și dacă eu nu vreau să predau, să lucrez în școală, înseamnă că la universitate. Și așa eu am ajuns în această profesie. Era o tendință și în acea perioadă, era o modă a timpului, cum este și astăzi, pentru anumite profesii. Și cred că este greșit, pentru că moda aceasta sau direcția aceasta de a merge cu toții după val, de fapt, ne joacă festa multora, le joacă festa multora. Pe atunci eu, când eram elevă, cea mai populară profesie sau cea mai prestigioasă, ca să zic așa, specialitate era medicina. Toți colegii mei de școală, toți cei care absolveau școala cu medalii, erau medaliați, fie cu aur, fie cu argint, neapărat mergeau la medicină. Pentru unii profesori de-ai mei a fost o dezamăgire să afle că eu nu merg la medicină. Ori eu știam că mie asta nu-mi place sau va fi greu pentru mine ca să fac acest lucru. Nu pot, nu știu, e greu să fiu în permanență alături lângă oameni în suferință. Ar fi fost greu, m-am gândit eu. Părea că trebuie să fii mai dur, trebuie să fii mai puțin sensibil decât eram eu. Ori eu mă emoționez foarte mult și mă sensibilizez la durerea umană și m-am gândit că n-aș putea face față, iată, acestei profesii. Plus la toate îmi displăcea chiar mirosul de medicamente, pentru că mămica mea lucra la farmacie și când venea acasă, eu îi scoteam paltonul în coridor. Mă deranja foarte tare mirosul acesta de chimie, de medicamente. Și a fost o dezamăgire și pentru familia mea, pentru că mămica mea la fel și-ar fi dorit foarte mult ca eu să fiu doctor, să devin doctor, să fiu medic. În același timp, părinții mei au avut suficientă înțelepciune să-mi respecte decizia și, apropo, nu mi-au impus niciodată nimic. Adică toate alegerile acestea importante le-am făcut eu. Și chiar mai mult decât atât mi se spunea foarte des în familie, depinde de tine. Cum îți vei așterne, așa vei dormi. Cum vei învăța, acestea îți vor fi șansele în viață. Și cred că a fost foarte bine și pentru mine și pentru ei, pentru că ulterior mi-am construit singur acest parcurs profesional. N-am avut pe cine da vină în anumite momente. Îți asumi. Pentru că după mine, sunt câteva momente foarte importante în viața unui om și una dintre acestea este alegerea profesiei. Educheia, un podcast pentru părinți și cadrele didactice. Mulți adolescenți astăzi se întreabă unde vor merge mai departe. Nu își pot regăsi pasiunea, nu știu în care direcție să o ia. Am discutat cu mulți absolvenți deja, care deja au susținut examenele de bacalaureat și nu pot să răspundă la întrebarea unde mergi mai departe.
Deci, doamna Cazacu, ce se întâmplă? De ce copiii noștri foarte mulți încă nu știu? Nu știu, probabil și noi anul acesta de informații cumva îi derutează sau foarte mult oportunitățile, multitudine de oportunități, probabil iarăși sustrage cumva. Cazul nostru era mai simplu, dar bine, și aveți dreptate, și eu am discutat cu unii copii care, elevi în clasa 12, erau indeciși. Am fost rugată în anumite cazuri de părinți ca să-i ajut pe copii ca să decidă asupra profesiei. Eu cred că trebuie poate să ne preocupăm mai mult toți împreună. Școala, mă refer, familia, să facem toți, să-i ajutăm pe acești tineri să aleagă, să facă alegerea corectă. În primul rând, astăzi sunt și foarte multe instrumente. Pot să-și aplice un test. Un test, spre exemplu. Iată, eu cunosc o situație, copilul unei prieteni de-a mele, în clasa 12, a 11-a, cumva a decis ce să devină. Ea, mamă fiind, se preocupa, o deranja faptul că copilul ei încă nu a decis asupra profesiei. Și atunci l-a înscris la o tabără tocmai dedicată acestei probleme. Ziceam, sunt anumite tabere dedicate, bootcamp-uri sau cum se numesc astăzi englezește. Acolo sunt de regulă psihologi sau alți specialiști care îi ajută, le aplică diferite teste, diferite instrumente și îl ghidează cumva spre o serie sau cel puțin spre o direcție oarecare, spre un domeniu. Bineînțeles că în școală ar trebui să lucreze foarte mult în această direcție și sunt sigură că se lucrează în multe instituții. Mai mult decât atât, cunosc că s-a implementat în Republica Moldova și un proiect cu sprijinul unei universități din Zurich și se preda o disciplină opțională, Jobs Moldova. Iată, în cadrul acestei discipline, elevii au întâlniri cu reprezentanții diferitor profesii, pentru că, de regulă, ei aleg profesiile care le cunosc mai bine. Pornind de la părinți, nu știu, ce mai văd pe la televizor, cu reprezentanții căror profesii interacționează. Dacă merg la spital, înseamnă că știu ce face doctorul, dacă merg în altă parte, la fel văd, dar cam atât. Și iată, la aceste discipline opționale, dar și la altele, și la cele obligatorii, la dezvoltare personală sau la altele, pot fi invitați reprezentanții diferitor profesii. Ei pot merge în diferite companii, diferite întreprinderi, ca să vadă în ce constă o profesie sau alta. Și atunci vor fi ajutați. Și, bineînțeles, se discute foarte mult cu tinerii. Vă ziceam că am fost rugată de câteva ori de anumiți părinți ca să-i ajut pe copiii lor să-și aleagă profesia corect. Și eu le spuneam, eu pot să-i ghidez, pot să-i direcționez, dar nimeni nu trebuie să-l influențeze pe copil într-atât sau cel puțin să-i impună o profesie. Tânărul trebuie singur să aleagă. Îmi place ideea dumneavoastră pentru că este și un moto pe care eu personal îl promovez de fiecare dată, să ținem cont de părerea copiilor și totuși atunci când părinții insistă pe o anumită profesie care nu rezonează cu dorința copilului, ce riscă și copilul și părintele? Riscă foarte mult. Și am văzut și asemenea cazuri, cunosc asemenea cazuri nu prea fericite, când un copil studiază la medicină 9 ani de zile și după care nu se regăsește în profesie. Deci eu cred că asta, bine, nu e ceva ieșit din comun sau nu este ceva ce nu ar putea fi reparat. Ar putea fi redresată această situație, dar iarăși necesită timp. El între timp ar fi făcut altceva. Părinții, după mine, totuși trebuie să-și asculte copiii, trebuie să-i ghideze. Fiecare om vine pe pământ cu rostul său, cu misiunea lui, haideți să spunem. Nu trebuie noi visurile noastre nerealizate să le proiectăm asupra lor. N-am reușit eu în profesie, atunci fac posibil și imposibil ca el să reușească. Am vrut să fiu eu medic, n-am reușit, atunci fac posibil și imposibil ca el să devină medic. Deci asta este total greșit. Pentru că dacă părinții vor comite această greșeală, ulterior li se va reproșa. Și s-ar putea ca copilul
chiar dacă n-ar fi fost influențat de părinți să greșească, oricum atunci el nu are cui și ce reproșa. Pentru că a fost decizia lui, au fost acțiunile sau inacțiunile lui. De ce eu consider că părinții trebuie să înțeleagă și, nu știu, mi se pare că astăzi părinții sunt mai informați, pentru că iarăși au mai multe modalități de a se informa și bine ar fi ca să nu comită asemenea greșeli. Și în cazul în care, dacă ne amintim despre timpurile când erați decan la Facultatea de Litere, vedeați studenți care nu se regăseau în această profesie sau la această specialitate, ce sfătuiați? Mai puțini. Poate știu, a fost o perioadă când, nu știu, se simțea o tendință neapărat de a obține studii superioare, indiferent de specialitate, să am studii superioare. Și pe atunci mai veneau la litere persoane întâmplătoare, ca să zic așa. Dar au fost foarte puțini. Dar eu, studenților de la litere, de regulă la anul întâi de facultate, la disciplina mea Introducere în teoria literaturii, îi ajutam cumva la primele lecții, tot făceam un fel de ghidare în carieră. Pentru că eu le ziceam tuturor, iată, ați venit la filologie, la litere, dar în același timp toți aveți aspirații diferite în raport cu viitoarea dumneavoastră profesie. Pentru că venind la litere și studiind la această facultate, poți deveni profesor, poți deveni, dacă ești bun la literatură, așa, poți deveni critic literar, poți deveni teoretician, poți deveni istoric al literaturii, așa, cercetător poți deveni. Dacă ești mai bun la lingvistică, atunci poți deveni traducător, corector, lingvist, redactor și multe, multe alte oportunități. Eu îi ajut pe studenții mei și pe alți tineri când discut cu ei, le recomand să vizualizeze. Iată, atunci când tu, tânăr fiind sau elev fiind, vrei să decizi asupra profesiei, trebuie, cred că, să-ți imaginezi cum vrei să te vezi tu, unde vrei să te vezi tu peste 5 ani, peste 10 ani, peste 20 de ani. Cum te vezi? Te vezi comunicând cu oamenii sau te vezi stând într-un birou și scriind la o masă, te vezi lucrând într-o bibliotecă, te vezi în stradă luând reportaje. Iată, această vizualizare mi pare că îl ajută pe om iarăși să decidă ce vrea el să devină. De când începe pregătirea de viitoarea profesie? Sau de la ce vârstă ar fi bine ca un copil să se pregătească? Eu cred că cât mai degrabă, cu atât mai bine. Bine, nu ne referim la vârsta de 5 ani, așa? Rolul părinților este ca să le dezvolte potențialul copiilor. Dacă vezi copilul cântă, atunci bine ar fi să-l duci la muzică. Dacă vezi că copilului îi place sportul, atunci bineînțeles ar fi bine să mergi cu el la o secție sportivă. Dacă îl vezi că, nu știu, joacă teatru foarte bine, pozează, atunci îi dezvolți aceste calități. Deci calitățile născute pe care le are trebuie dezvoltate. Și ulterior e singur o să decidă. Și dacă avem acel caz când un copil a ales ori facultatea greșită, cum ar fi cazul medicina, da, exemplul acela, sau că părinții au insistat, ce să facă după primul an de facultate? Să meargă până la capăt? Sau nu, eu aș zice, soluții? dacă consideră că este complicat pentru el și dacă nu se regăsește și dacă categoric nu-i place ce face, atunci ar trebui să renunțe. Trebuie să discute cu părinții. Astăzi sunt foarte multe posibilități, sunt foarte multe opțiuni. Bine, dacă face un program de licență de 3 ani, atunci el poate face un program pentru că nu faci doar profesie, nu faci doar specialitate, faci discipline generale și discipline umaniste și altele, adică facultatea îți dă un fel de cultură generală, o pregătire de ansamblu, așa. Și după 3 ani de facultate poți depune la un program de masterat mai aproape de domeniul care îți pare ție că ți este mai aproape. Dar, dacă e vorba dar bine, niciodată nu este târziu, oamenii pe parcursul vieții trebuie să învețe. Acest concept de învățare pe tot parcursul vieții, care astăzi este foarte în vogă în științele educației, el chiar este relevant. Pentru noi, pentru intelectuali, de fapt, nu este o noutate, pentru că, iarăși, făcând referință la experiența mea profesională, eu studenților mei așa și le ziceam,
Faptul că absolviți o facultate nu înseamnă că sunteți specialiști cu actele în regulă. Ți-ai luat diploma, ți-ai pus-o în buzunar și de mâine ești mare om. Nu. Intelectualii trebuie toată viața să lucreze. Instrumentul nostru de muncă este cartea. Noi trebuie să muncim pentru că doar așa evoluăm, doar așa creștem profesional, doar așa îi putem pregăti pe ceilalți. Apropo, încă un exemplu vreau să aduc. Pandemia, COVID-ul, a demonstrat că profesorii sunt dintre cei mai rezilienți și dintre cei mai flexibili. Deși despre noi de multe ori se spune că suntem conservatori, că, nu știu, nu prea așa ne lăsăm pasionați de noutate, dar eu cred că este greșit, pentru că noi am demonstrat că am putut foarte repede toți profesorii au putut să însușească toate instrumentele digitale și peste noapte au început toți să predea, să lucreze online. Asta eu cred că se datorează faptului că profesorul permanent învață, constant învață. Educheia, un podcast pentru părinți și cadrele didactice. Un părinte poate să-și ajute al său copil să aleagă direcția corectă, dar fără să-și impună propriile opinii. Pentru că, așa cum ați menționat, sunt mulți părinți, având buna intenție să pregătească un viitor frumos pentru copilul său, îl îndreaptă spre propriile sale pasiuni. Cum un părinte să îl ajute pe al său copil în așa fel încât să nu-și proiecteze propria viață? Cred că să analizeze foarte atent, să studieze foarte atent copilul. Cât mai repede, adică cât mai repede decide sau înțelege că ceea ce e bine pentru el nu este neapărat bine pentru copil, cu atât mai bine va fi pentru toți. Să înțeleagă că acest copil, ziceam, este o individualitate și el are dreptul să decidă. Să discute foarte mult cu el, să-l testeze în anumite situații, pentru chiar să-l vezi cum reacționează în anumite contexte. Iată, e curajos sau nu? Pentru că sunt anumite profesii, spre exemplu, care necesită curaj, stăpânire de sine. Dacă unui copil nu-i place să admitem zgomotul, înseamnă că el, nu trebuie să lucreze în fabrici, uzine și așa mai departe. Adică să fie foarte atent părintele la copil, să-l studieze și să-l ghideze. Dacă el nu poate, nu ajunge suficientă experiență, nu ajunge răbdare, atunci să apeleze la ceilalți, la profesioniști, mă refer la învățători, la profesori, la psihologi. Toate aceste persoane sunt în școală, sunt alături de copii și neapărat profesorii, într-un fel sau altul, ei transmit aceste informații părinților. Iată, eu recent am participat la matineul fetiții mele, care este și absolventă. Câți ani are? Are 6 și în toamnă face 7, merge la școală. Și a fost ideea educatoarei să-i prezinte pe fiecare în parte și așa ieșeau pe un covor roșu, ca niște steluțe adevărate, așa, și îl descria pe fiecare. Și despre Letiția s-a vorbit astfel: mica enciclopedie Letiția. Ori eu, iată, acest lucru nu eu l-am dezvoltat. Pentru mine a fost foarte curios când ea într-o zi mi-a spus că vrea să devină femeie savantă. Ea cântă frumos și eu îi spuneam: nu-i neapărat, poți deveni artistă. Și mi-amintesc că am făcut o călătorie împreună cu soțul și cu ea și eram în mașină multe ore și ea mă întreba să-i povestesc despre tsunami, vulcan, tornado. Eu inițial îi spuneam despre ce cunosc eu din cunoștințele mele generale. La întoarcere deja am deschis Wikipedia și citeam de Wikipedia. Și ea: de unde cunoști? De unde știi? E pasionată de corpul uman. Cred că știi mai bine și mai multe decât mine despre corpul uman. Cunoaște denumirile tuturor dinozaurilor. Și am mers odată la dinoparc și ea spunea: iată, acesta se numește așa. Și eu mă duceam și mă citeam. E așa, cum zice ea, mie nu vinea a crede. Deci, iată, acest copil cumva își urmează pasiunile lui. Și ați menținut pe acest copil curios în permanență? Da, dar eu am ajutat-o, o ajutăm, nu doar eu, o ajutăm toți, așa, cei care lucrează cu ea. Pentru că și la grădiniță se lucrează peste tot.
Dar eu cred că ea este are principalul rol. Pentru că ea e pasionată de aceasta. Nu știu de unde vine, eu nici nu am povestit, spre exemplu, despre tornado, despre... Bine, copiii astăzi au și alte posibilități de a se informa și mai aud, poate cunosc mai multe, cunoaște foarte multe cuvinte, au alte posibilități de a se dezvolta. Ați vorbit anterior despre rolul pedagogului în formarea, în alegerile pe care le poate face un copil. Cum poate, de fapt, un pedagog să-l ajute pe copil? Rolul profesorului este enorm. Noi, profesorii, probabil nici nu conștientizăm cât de mare este puterea noastră și cât de mare este influența noastră. Pentru că uneori o propoziție, o frază, de fapt îi schimbă viitorul unui copil sau îi determină viitorul unui copil. Eu cred că profesorul îl poate ajuta pe copil încurajându-l prin exemplu pozitiv, știu eu, fiind atent la fiecare copil în parte, făcând-o și, în primul rând, cu dăruire zi de zi munca. Apropo, făcându-și cu dăruire zi de zi munca, zi de zi, cum pedagogul poate să-l ajute pe copil să se integreze, să-și aleagă viitoarea profesie. Pentru că, de fapt, asta mă interesează copilul, că pregăti pe copil de viață până la urmă, nu doar ca să cunoască materia. Profesorul de română sau profesorul de biologie, cum poate să-l pregătească de viață? Da, mă bucur foarte mult că în ultima perioadă s-a schimbat paradigma educațională. Pentru că eu, când eram elevă, spre exemplu, am avut și profesori care divagau de la subiectele, nu știu, la ceea ce se preda, da? Și mai făceau și o anumită legătură cu viața. Și vreau să vă zic că acele lecții au fost cele mai memorabile. Și cred că, de fapt, ceea ce se întâmplă astăzi în școală, cam este această direcție corectă, această tendință, aceste competențe transversale sau pregătirea pentru viață. Adică la orice disciplină școlară noi trebuie să o pregătim pentru viață. La matematică nu este neapărat că el să știe doar anumite calcule, operațiuni matematice, dar știu, poate să învețe să-și construiască un buget sau să-l învețe niște, nu știu, să predea astfel încât copilul să vadă rostul acelor lecții. Mie mi s-a întâmplat, elevă fiind și ulterior la facultate, să mă întreb de foarte multe ori, la ce o să-mi folosească mie aceste informații? La ce îmi trebuie mie să învăț acest lucru? De regulă, profesorii aveau și atunci răspunsuri, unele din ele chiar bune, dar astăzi cred că trebuie să fie o legătură mai mare cu viața, să-l pregătească mai mult școala pentru viață. În grila educațională sunt și foarte multe discipline și obligatorii și opționale, iată, dezvoltare personală sau educație pentru sănătate. Deci el nu învață biologie de dragul biologiei, dar să învețe astfel încât el să se alimenteze corect, să-și asculte corpul, adică să fie mai ancorată disciplina școlară, toate disciplinele școlare în viață. Asta o poate face zilnic și cu referire la acest moment, dacă profesorii tind, știu eu, să-i direcționeze pe copii spre profesia lor, eu cred că asta e egoism. Ne-am dorit fiecare ca, nu știu, să ne urmeze, să avem discipoli, să avem elevi care să ne urmeze calea, dar nu cred că este neapărat. Noi trebuie să ne facem, ziceam, cu dăruire munca, să ne facem cum trebuie și ei, dacă o să preia calitățile de care au nevoie, o să învețe ce au nevoie de la noi. După mine, noi trebuie să le oferim aceste modele prin felul nostru de a fi, prin felul în care noi ne comportăm cu tinerii, în felul în care îi tratăm. Eu de multe ori le spun studenților mei, dacă vreți să fiți respectați, respectați pe ceilalți. Nu știu, dacă vrei, simplu, elementar, nu este neapărat să spui că eu sunt bun. Pentru că dacă ești bun, oamenii te vor vedea. Nu este neapărat să spui că eu sunt deștept. Dacă ești, oamenii te vor vedea. Nu neapărat să spui că sunt frumos.
Deci tu, pur și simplu, profesorul, pur și simplu, trebuie să facă munca, trebuie să fie alături de copil, trebuie să-l încurajeze, trebuie să-l sprijine, pentru că uneori o frază, un gând îl susține, îl încurajează moral, îl ajută să depășească probleme, să înfrunte situații complicate. Și asta, după mine, nu costă nimic sau nu este peste puterile oamenilor. Eu, din păcate, am auzit în activitatea mea profesori zicând că astăzi copiii sunt diferiți de cum eram noi. Astăzi copiii sunt diferiți decât erau cei de 10 ani în urmă. Permanent mi se adresează această întrebare. Cum sunt studenții de azi? Răspunsul meu este, sunt aceiași care i-am avut 20 de ani în urmă, 30 de ani în urmă, pentru că am 30 de ani de activitate în domeniul învățământului universitar și eu nu văd diferență dintre studenții de azi și studenții data trecută. Mi se par la fel de curioși. Sunt unii foarte cu bun simț, sunt unii mai tupiești, dar aceiași. Unii mai determinați, alții mai puțin concentrați, unii mai curioși, alții mai puțin studioși. Eu cred că la fel și copiii. Și eu cred că persoanele care spun că mă enervează copiii, mă enervează studenții, greșit și-au ales profesia. Ei nu trebuie să fie pur și simplu în acest domeniu. Pentru că, din păcate, îi afectează foarte mult pe copii. Iată, în perioada pandemiei am auzit odată o fetiță. Bine, chiar a fost complicat pentru profesorii noștri să facă față situațiilor complicate. Unii lucrau și în 2 schimburi, erau surmenați, erau obosiți. Și o fetiță zice că profesorii noștri se comportă cu noi uneori atât de urât, de parcă noi am fi vinoveți de tot ce le se întâmplă lor. De faptul că ei sunt surmenați, băiat, asta e greșit. Ca să fie o educație cu rost, cum poate părintele și pedagogul să-și unească forțele în favoarea copilului? Ce ar trebui să facă aceștia? Să facă echipă, să renunțe la propriile orgolii, știu eu, și să fie de partea copilului întotdeauna. Să-l sprijine. Sunt cazuri și cazuri. Sunt cazuri în care părinții greșesc, sunt cazuri în care profesorii greșesc și atunci când greșește unul, cred că celălalt trebuie să-l atenționeze. Iată mie... Și să aibă capacitatea să se audă unul pe celălalt. Da, și să învețe zilnic constant. Eu toată viața învăț de la oameni, învăț de la oricine, da? Și iată, în activitatea mea mi-a oferit o lecție și un părinte. Administram atunci o școală privată și erau doar clase primare și era un copil foarte, foarte activ și bine, era mai ștrengar, învăța foarte bine, dar la comportament mai avea anumite probleme. Și când venea părintele lui, tatăl copilului, să-l ia de la școală, eu încercam să-i transmit anumite mesaje. Iată, copilul dumneavoastră nu-i prea ascultător sau e obraznic, da? Nu mă asculta. Nici nu mă asculta. Și la copilul își pleca. Și atunci eu oricum consideram că trebuie să transmit anumite mesaje, pentru că uneori chiar era, nu știu, dificil de rezolvat anumite situații. Se ducea în afara școlii și surcau acolo, era o mașină veche, adică puteau să rănească. Iată, de asemenea situații, la asemenea situații mă refer. Și atunci ce făceam eu? Când venea părintele, mai întâi eu 5 minute îl lăudam și apoi îmi trăgeam aer și spuneam în 30 secunde ceea ce vroiam să reproșez. Mama copilului era de altă opinie. Chiar într-o zi a venit, zice că eu cred că trebuia să vin la școală. Adică ea a înțeles că tatăl și cu copilul cumva fac echipă și camuflează anumite lucruri. Ulterior, peste ani, când acel băiat deja era student, peste hotarele țării, l-am întâlnit pe acel părinte și l-am întrebat ce face copilul lui și el îmi spune, iată, s-a dus la facultate în România, slavă Domnului, că am scăpat de el, că era așa de complicat, că el a crescut în continuare un tânăr rebel. Zice că e pasionat de motociclete, e foarte complicat. Deci ceea ce eu semnalasem atunci în copilărie, de fapt, era firea acelui copil. Era foarte curios, era foarte deștept, dar era mai rebel.
Deci de ce trebuie, nu știu, iată încă un moment la școală, când am dus-o la grădiniță, când am dus-o pe Letiția, i s-a făcut o testare. 2 specialiști, educatoare și un director adjunct. Pentru mine a fost foarte important. Eu imediat am apreciat profesionalismul acestor doamne când ele au venit și mi-au spus: copilul dumneavoastră este așa, așa și așa. Mai este de lucru aici și aici. Nu este obișnuită să lucreze în echipă. Nu este obișnuită să lucreze. Deci au discutat cu ea o oră și i-au făcut o caracterizare de ansamblu. Deci astea sunt Dumneavoastră specialiști. sunteți pregătită să lucrați în continuare cu al dumneavoastră copil, că nu poate lucra în echipă sau că sunt alte, dacă v-au spus despre asta și știți ce instrumente să utilizați. Dar acel părinte care încă nu este pregătit și vine profesorul și îi spune: copilul dumneavoastră nu vrea să comunice cu ceilalți copii, copilul dumneavoastră nu se pregătește constant de teme. Ce să facă acel părinte care nu este pedagog? Eu cred că să-și asculte copilul. După mine, eu cred că părintele întotdeauna trebuie să ia partea copilului. Și cred că e greșit când părintele trece de partea școlii doar. Pentru că, iarăși, am avut în copilărie situații la fel, când profesorii n-aveau întotdeauna dreptate. Pentru că și profesorii sunt oameni. Și părintele trebuie să fie atent la ce comunică copilul și la necesitate chiar să ceară ajutor. Dacă nu de la profesorul copilului, de la alți profesori, de la alți specialiști, să citească, să se informeze, să documenteze. Iar dacă copilul manipulează? Da, ei sunt foarte isteți. Mai complicat, dar oricum, eu cred că părintele cel mai bine își cunoaște copilul. Îl citește cel mai bine. Bine, și noi profesorii la fel citim oamenii, dar părintele cred că e capabil să înțeleagă când... Doamna Căzacu, ce rol joacă Ministerul Educației în orientarea profesională a copiilor? Mie îmi pare că în ultima perioadă Ministerul Educației și-a asumat un rol foarte mare în această direcție, în acest scop. Iată, în primul rând, anul acesta, pentru prima dată a fost desfășurată o campanie națională, o amplă campanie națională Învață în Moldova, unde absolvenții de liceu, elevii clasei a 12-a, au avut ocazia să cunoască universitățile noastre, au făcut un tur al universităților, respectiv în cadrul mai multor universități. Li s-a prezentat oferta educațională, li s-au vorbit despre programele, despre specialitățile la care se studiază în instituțiile respective. Cred că acest lucru este foarte important. Se reflectă asta și asupra statisticilor că circa 50/50, dacă cândva tinerii aveau tendința în masă să meargă la studii peste hotare, acum din 10, 5 rămân în țară și 5 pleacă peste hotare? Da, după anul trecut cred că a fost cele mai bune rezultate, cea mai bună admitere în ultimii 8 ani, cam așa. După pandemie încoace s-a constatat că tot mai mulți tineri aleg să studieze acasă. Cred că un rol hotărător are și faptul că s-a investit foarte mult în universități în ultimii 2-3 ani, în infrastructura universitară. Sunt dotate laboratoare cu echipament nou, de ultimă generație. Deci, pe de o parte, acesta și a fost scopul nostru, ca ei să cunoască. Pentru că de multe ori tinerii nu cunosc realitățile. El nu știe cum e într-o universitate din Republica Moldova, dar aleagă să meargă într-o universitate de peste hotare. Sau știu eu, cunoaște din cele spuse de părinți, de prieteni, dar asta a fost cândva. Deci ei ne-aș propus ca ei să meargă astăzi prin universități și să vadă cum arată astăzi universitățile, cum sunt profesorii, să se întâlnească chiar cu studenți, să discute. Pentru că, știu eu, universitatea peste hotare nu înseamnă întotdeauna cea mai bună calitate, pentru că și peste hotare, și în Europa, și în alte țări, sunt universități și universități. De aceea, de multe ori este bine, sunt copii diferiți, sunt unii care cu tot din adinsul vor să plece și nimeni nu o să-i oprească, da? Dar pentru unul își dorește mai mult să rămână acasă,
Sunt unii care nu se pot despărți așa de ușor de familie sau încă nu sunt suficient de sine stătători. Și atunci acești copii mai degrabă aleg să studieze acasă. Deci toate, eu cred că în complex, iată, acționează. Și eu cred că această campanie foarte amplă, pentru că au fost mai multe evenimente. Deci, pe lângă acest tur ghidat în universități, au mai fost 10 evenimente regionale, unde au mers universitățile în centre raionale și au prezentat ofertă educațională, după care, la fel, au mers universitățile practic în fiecare liceu din țară. Deci s-a lucrat enorm, s-a făcut mult în această direcție și credem că va da rezultat. Dacă absolvenții n-au reușit să meargă la aceste centre de informare, unde se pot informa despre universități? Pe site-urile universităților, dar și pe site-ul Ministerului pot vedea lista universităților din Republica Moldova, pentru că trebuie să aleagă o universitate bună, pentru că se mai întâmplă când aleg și să studieze în universități care n-au acreditare. Se mai întâmplă. Dar ajung. De unde pot să afle părinții? Pe site-ul universităților, pe site-ul Ministerului Educației și Cercetării este lista universităților cu programe acreditate, după care pe site-urile universităților pot citi și studia ofertă educațională. Iarăși, acum, dacă dorești, te interesează un program, deschizi planul de învățământ al acestui program și citești absolut tot ce conține acest plan, toate disciplinele și vezi, asta vrei tu să studiezi sau nu asta? Iarăși, revenind la experiența noastră, noi, ele fiind, era un ziar care se numea Abiturientul. Și iată, în acel ziar erau publicate, la sfârșitul anului de învățământ, toate specialitățile, toate programele la care poți studia. Fiecare universitate. Ori acum, pe site-ul oricărei universități, poți compara. Este un program similar, spre exemplu, în Republica Moldova, într-o universitate din Republica Moldova sau într-o universitate din România, analizezi oferta educațională. Mi se pare că acum te poți informa, te poți documenta cu mare ușurință. În ultimii ani, universitățile noastre încep să fie recunoscute peste hotare. Are rost să meargă tinerii peste hotare să învețe când diploma lor este cu valoare internațională? Noi, din 2005, suntem semnatarii procesului declarației de la Bologna, respectiv ne dorim ca să ne racordăm pașii, acțiunile, suntem parte acestui sistem universitar european. Eu, după mine, nu știu, diferit, pentru că nu aș vrea să fiu prea categorică. Eu cred că, pentru mine, spre exemplu, cel puțin, este foarte important, pentru a mă simți eu bine, nu este important doar țara în care eu trăiesc. Sunt importanți și oamenii mei. Nu știu, eu cred că pentru tinerii noștri, chiar dacă absolvă o facultate prestigioasă, într-o universitate prestigioasă de peste hotare, este foarte greu ca să se integreze în acele sisteme, în acele țări. De foarte multe ori ei sunt dezamăgiți sau au o stabilitate financiară, în schimb nu se simt apreciați. Pentru că oricum mi se pare că acolo unde te-ai născut, tu ai cele mai mari șanse ca să te afirmi. Așa, chiar nu știu, chiar tipajul nostru, dacă suntem europeni, înseamnă, sau dacă m-am născut aici, eu sunt mai adaptată pentru modul de viață în această țară. Depinde, iarăși, fiecare ce își dorește să atingă, ce scop și-a propus pentru viață, dar mi se pare că e mai ușor să te afirmi în țara ta. De ce vin studenții străini la noi în țară? Iarăși, diferit. Spre exemplu, vin foarte mulți din India. Ori India știm că este o țară foarte populată și vin aici, cred că și pentru calitatea studiilor, vin aici pentru calitatea vieții, vin aici pentru calitatea aerului, țării și așa mai departe.
Pentru că dacă tinerii noștri ar merge măcar o dată în India, atunci ar prețui, cred că, altfel țara în care trăiesc. Chiar și, iată, vin foarte mulți la medicină, la ei costă studiile enorm de mult, costă foarte scump și atunci în Republica Moldova este mai ușor, mai ieftin, așa, adică costă programul la medicină veterinară și medicină umană, la ei sunt cele mai scumpe și la noi sunt scumpe, dar în raport cu ei și plus la toate este foarte complicat la ei cu desfășurarea stagiilor de practică. Ei sunt într-atât de mulți încât nu au unde să facă aceste stagii în clinici, pe când la noi există această posibilitate. Cum sunt văzute universitățile noastre din afară? Eu cred că trebuie să investim mai mult pentru a fi mai cunoscuți, pentru a ne promova studiile. Și iată, în acest an, noi la fel avem o campanie Studii în Moldova, în care noi promovăm studiile, merg universitățile noastre la târguri educaționale peste hotare și promovează universitățile. Nu știu, universitățile se pot și ele promova. Este foarte important ca să fie suficiente informații pe site, ca informația să fie în limbi străine, în limba engleză, pentru că dacă accesează cineva acest site, trebuie să vadă. Deci important este să ne facem cunoscuți, să știe lumea despre noi cât mai mult, să comunicăm cât mai mult despre noi și oamenii să ne cunoască, pentru că, într-adevăr, cei care vin, deja, pentru că urmăresc și eu, recent am privit la televizor un reportaj, li s-a luat un interviu studenților la medicină, erau la practică la spitalul de urgență și au întrebat cum se simt în țară. Ei vorbeau deja în română, au zis că le place foarte mult aici, în special oamenii. Deci cei care vin apreciază, dar trebuie să ne facem mai cunoscuți. Cheie de clasă. Sfaturi practice pe care le poți aplica atât acasă cât și în clasă. Un sfat pentru părinți sau pedagogi, cum să-l ajute pe copil să-și aleagă viitoarea profesie? Să găsească cât mai multe instrumente, să aplice cât mai multe instrumente, să comunice cu el foarte mult, să studieze, să înțeleagă care este potențialul lui forte, care sunt capacitățile pe care le are sau unde el este cel mai bun. Să-i povestească, nu știu, să meargă cu el în cât mai multe locuri pentru a vedea acest copil, mai multe exemple de profesii. Cred că utile ar fi și discuțiile cu reprezentanții diferitor profesii, să-l ajute să fie informat. Vă mulțumim foarte mult pentru răspunsuri. Dragi prieteni, sigur că alegerea viitoarei profesiei nu este doar o bifă, ci o asumare pentru viitor. Dacă v-a fost interesant acest podcast, vă invit să urmăriți pagina noastră de Facebook Educheia și pagina de YouTube Elena Vorotneac. Dați like și share și nu uitați, cheia de la clasă e la voi, pentru că de voi depinde succesul educațional a copilului dumneavoastră. Educheia, un podcast pentru părinți și cadrele didactice.